Capitolul 19. Realitatea se află în obiectivitate. Vizitator. Eu sunt pictor și îmi câștig traiul pictând tablouri. Are asta vreo valoare din punct de vedere spiritual? Atunci când pictezi, la ce te gândești? Când pictezi, există numai faptul de a picta și eu însumi. Ce anume faci tu atunci? Pictezi. Ba nu pictezi. Tu vezi pictatul petrecându-se. Tu privești numai. Toate celelalte se întâmplă. Tabloul se pictează pe sine? Sau poate că este vreun eu mai profund sau vreun zeu care pictează? Conștiința însăși este cel mai mare pictor. Întreaga lume este un tablou. Cine a pictat tabloul lumii? Pictorul este în tablou. Tabloul este în mintea pictorului, iar pictorul este în tablou, care este în mintea pictorului, care este în tablou. Nu este absurd această infinitate de stări și de dimensiuni? În clipa când vorbim de tabloul din minte, care este el însuși în pictură, noi ajungem la o succesiune nesfârșită de martori, martorul superior privindu-l pe cel inferior. Este ca atunci când stai între două oglinzi și te miri de mulțimea văzută. Ai perfectă dreptate. Numai tu ești acolo. Și dubla oglindă. Între cele două, formele și numele tale sunt nenumărate. Cum privești tu lumea? Eu văd un pictor pictând un tablou. Tabloului îi dau denumirea de lume. Pe pictor îl numesc Dumnezeu. Eu nu sunt nici pictorul, nici tabloul. Eu nu creez, dar nici nu sunt creat. Eu conțin totul. Nimic nu mă conține pe mine. Când văd un copac, un chip, un apus de soare, pictura este perfectă. Când închid ochii, imaginea din mintea mea se estompează și se voalează. Dacă mintea mea este cea care proiectează pictura, de ce este nevoie să-mi deschid ochii ca să văd o floare frumoasă, iar cu ochii închiși o văd în mod vag? Din cauza că ochii tăi exteriori sunt mai buni decât ochii tăi interiori. Mintea îți este complet întoarsă către exterior. Pe măsură ce înveți să privești lumea ta mentală, o vei găsi chiar mai plină de culoare și mai perfectă decât cea care este furnizată de corpul fizic. Firește,
vei avea nevoie de oarecare pregătire. Dar de ce să argumentăm? Tu îți închipui că pictura trebuie să provină de la artistul care a pictat-o cu adevărat. Tot timpul te uiți după origini și cauze. Cauzalitatea este numai în minte. Memoria dă iluzia continuității. Iar repetitivitatea creează ideea cauzalității. Când lucrurile se produc în mod repetat împreună, avem tendința să vedem o legătură cauzală între ele. Acest lucru creează o obișnuință mentală, însă o obișnuință nu înseamnă o necesitate. Păi, tocmai ai spus că lumea este făcută de Dumnezeu. Ține minte că limbajul este un instrument al minții. El este făurit de minte pentru minte. Odată ce admiți o cauză, atunci Dumnezeu este cauza ultimă, iar lumea, efectul. Ele sunt diferite, dar nu separate. Oamenii vorbesc de vederea lui Dumnezeu. Când vezi lumea, îl vezi pe Dumnezeu. Nu există nicio vedere a lui Dumnezeu făcând abstracție de lume. Dincolo de lume, a-L vedea pe Dumnezeu înseamnă a fi Dumnezeu. Lumina prin care vezi lumea, care este Dumnezeu, este minuscula scânteie Eu sunt. Aparent atât de mică, totuși prima și ultima în fiecare act de cunoaștere și iubire. Trebuie oare să văd lumea pentru a-L vedea pe Dumnezeu? Cum altfel? Nici o lume, nici un Dumnezeu. Ce rămâne? Tu rămâi ca ființă pură, aviacta. Și ce devin lumea și Dumnezeu? Este ea identică cu spațiul nemărginit? Poți să o numești și așa. Cuvintele nu contează, căci ele nu ajung la ea. Ele se întorc preschimbate în negație. Cum pot eu să văd lumea ca fiind Dumnezeu? Ce înseamnă a vedea lumea ca fiind Dumnezeu? Este ca atunci când intri într-o cameră întunecoasă. Tu nu vezi nimic. Se poate să atingi, dar nu vezi.
nici culori, nici contururi. Fereastra se deschide și camera este inundată de lumină. Culori și forme vin în existență. Fereastra este dătătoarea de lumină, însă nu este și sursa ei. Soarele este sursa. În mod similar, materia este asemenea camerei întunecoase. Conștiința, fereastra, inundă materia cu senzații și percepții, iar supremul este soarele, sursa materiei, cât și a luminii. Fereastra poate să fie închisă sau deschisă. Soarele strălucește tot timpul. Fereastra dă cu totul altă înfățișare camerei, dar nu afectează cu nimic soarele. Toate acestea sunt, totuși, secundare față de minusculul lucru care este eu sunt. Fără eu sunt, nu există nimic. Toată cunoașterea se referă la eu sunt. Ideile false cu privire la acest eu sunt duc la robie. Cunoașterea corectă duce la libertate și fericire. Eu sunt și există înseamnă același lucru? Eu sunt revelă interiorul. Există exteriorul. Ambele sunt întemeiate pe simțământul de a fi. Este acest simțământ asemănător cu experiența existenței? A exista înseamnă a fi ceva, un lucru, un sentiment, un gând, o idee. Toată existența este particulară. Ființa este universală. Existențele se ciocnesc. Ființa niciodată. Existență înseamnă devenire, schimbare, naștere și moarte. Și din nou naștere. În timp ce ființa este o pace tăcută. Dacă eu am creat lumea, de ce am făcut-o rea? Fiecare trăiește în propria sa lume. Nu toate lumile sunt în egală măsură bune sau rele. Ce anume determină deosebirea? Mintea care proiectează lumea o colorează în propriul ei mod. Atunci când întâlnești un om, el este un străin pentru tine. Când te căsătorești cu el, devine tu însuți. Când vă certați, el
devine dușmanul tău. Atitudinea minții tale este cea care determină ce este el pentru tine. Eu pot să văd că lumea mea este subiectivă. Oare aceasta o face să fie și iluzorie? Este iluzorie atâta timp cât este subiectivă și numai în acea măsură. Realitatea se află în obiectivitate. Ce înseamnă obiectivitate? Spuneai că lumea este subiectivă, iar acum vorbești de obiectivitate. Nu e totul subiectiv? Totul este subiectiv, însă realul este obiectiv. În ce sens? El nu depinde de amintiri și așteptări, de dorințe și frici, de preferințe și aversiuni. Toate sunt văzute așa cum sunt. Asta este ceea ce tu numești cea de-a patra stare, turia. Numește-o cum îți place. Ea este solidă, stabilă, neschimbătoare, fără de început și fără de sfârșit, mereu nouă, mereu proaspătă. Cum se ajunge la ea? Fii fără dorință și fără frică. Asta te va duce acolo. Negreșit.